oprește. Vine să mă facă de minuni, a fost. Hai să vezi. Hai să eu mai punem în cal tracțiunile pe patru. Da, ia să vedem. Și tracțiunea de mână oprește, se duc așa să vedem. Hai, după ce avei, zice că au mers la cotușe. Vezi, oprește, o motorul. Trage. Ia un ce lungă de la. Vrei, lung. Oprește și trage frâna de mână. Bagă o viteză. Din viteză. Da, hai să vedem. Hai să vedem. Că dacă nu te ciucuri bine, nu mere. Hai, vezi tu, Aganeau, hai. Gata, trebuie să dau în spate. Vai de capul meu, bobițe! Ui, bă, ce-i? Hai de capul meu. Dă ciucurul jos, bă, că poate da, nu. Băi, dă ciucurul, ui, bă. Ia, scoate-o din viteză acum și lasă-i frâna să vedem. Adu-o spata să-ți penau. Hai de capul meu, ui, bă. Cu ce lucră în curte, formă urâtă. Dă că acum te trage înapoi. Hai, mă, pute capul, bă, Vai să-mi dă am potit. hai, da! Ui, bă, ce râg, mă, bă, gata, bă, bă. Trebuie să ducă, bă, că-i bine, hă. Gata, bă, cât vrei, mă, pe acum. Nu adu-o și pe ta, mă. Oh, tu! Nebunii, gata! Ce mai înțelege, hă, că nu dau. Că nu bine, păi, eu spun că mă vede ea și mă, hă. Te bate oamenii până sat. N-am pus pe YouTube, hai. Hai, da! Hai, da! Lasă-o, văd pe filme. Hai, da! Hai, da! Hei, da! Hei, copile! Lasă-o pe frâneală. Lasă-o pe liber. Hei, eu, da! Ăsta ia încet, mă, nu cu zmânciel, mă. Ui, cotârie, uite, mă. Hai, da!